Acolo? Da, da. Mare? Roșu, roșu. Plată roșie? Aia poate din naștere? Poate. Nu-i maronie. Atunci aia e altceva, plată, altceva. Aici? Acolo, acolo. Deci mare aici, așa? Mă, nu chiar așa de mare, aici așa cât pui de asta, așa. Poftiți, vă rog. Nu vrei să iei? Nu mai vrei? Nu, că doarme. Lasă să doarmă. Nu vrei? Nu-ți place să-l ții, Mihai? E foarte bine să ții. Doarme, nu, că nu uite ce văd tot aici, doarme. Vezi? Nu zic că poate să vezi pe el. Nu, nu. Plecă la duș, că la să pune pe amândoi. Nu cum se scunde la tine acolo, vezi? Nu vrea să ia asta. Azi mă pe asta. Mă pe asta. Vrei doi. Și cu doi. Lasă-i. Scoate-te lăcuța. Nu se ascunde. Îl vezi pe Ginco și dacă dai la o parte, mă de acolo. Dar mi-e mai simpatică. Că e mai bleu.